Astăzi, copii, unde am fost noi azi? La grădina botanică. Și? Și la muzeul CFR? Cu trenuri? Filip a zis că merge la muzeul Ciuciu. Ciuciu, ca să face trenul? Da, așa. A fost frumos, nu? Păcat că la grădina botanică am ajuns un pic cam târziu, nu am verificat programul cum trebuie. Și se închiseseră serele. Dar oricum a fost frumos. Așa arăta înainte, mama. Aici a luat trenul și l-a dus aici. Mm? A luat trenul și l-a dus aici. Da, mama. Așa erau șinele. Da, mama. Da, de ce? Mami, unde? Mami. Păi da. Dar sunt construite asta, mami, că mami face să se miște trenurile. Da, mama. Și ăsta, uite cât de mare e ăsta. Mhm. Afară am văzut că... Mami! O să uite și Filip aici. Mami, dar hai, mami! Să vedem cum merge trenul. Vine acum pe acolo? Hai, păi și noi pe munte? Prin munte. Ca să nu. Are și vagoane, tati? Câte vagoane are, tati? Multe are? Wow. Acolo era cu verde, da. Da. Dar de ce ăsta merge? Mami, să vedem ce are. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mami, ăsta are 8. Este imens. Ăsta are 9. Da. Ia uite ce acolo mașină. Este ceasul de la adevărat. Mami, este ceasul de la adevărat. Ia uite, uite mai combustibil. Mami, uite, mami. Mami, uite. Dar ce? Ăla are conținut adevărat? Nu, mama, este în miniatură. Dar de ce nu trebuie să se mai țină? Uite, 60 de semnături. Este masă de comandă pentru despecerat energetic și feroviar. Deci nu zice în atinge. Uite, scut metalizat pentru execuția tunelurilor de cale ferată. De cale ferată. Da. Mamă, stai cât mine ce ai. Nu. Ia uite, mai deschis. Ce are bunic, ce are? Trebuie să fiu... Dar trebuie să fiu urgent. Asta e cât mine ce ai. Uite? Vino de acolo, Nati! Vino de acolo până aici! Ai vrea să mă arunc în apă. Uite, uite peștele, uite de ce mai peștele acolo. Wow! Mami, ce aș vrea să mă arunc în apă? Ia uite încă unul acolo. Uite, încă unul. Sunt doi între. Da, sunt de feriți, nu? Dar sunt foarte mulți, nu? Ia uite ăsta acolo. Ai văzut? Ia uite ăla negru. Și ia uite. Uite unul galben acolo. Îl vezi? Sunt foarte mulți. Ia uite unul roșu, uite eu. Mami, vreau să îi filmez și eu. E să nu ți scapi. Nu scap. Hai, te rog. Ăștia sunt pui. Uite,